Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o etalare în tarot, în zațul de cafea, dar pentru că fac și tarot, un pic le-am încurcat, dar sper să mă scuzați să nu fie asta o problemă. După cum puteți observa, am scris puțin mai mare numărul de telefon la care mă puteți contacta pentru cei care doriți etalări private. Pentru că mi-ați spus că înainte a fost numărul scris prea mic, nu ați observat, acum l-am scris mai mare, sper să fie pe înțelesul tuturor. Dacă nu, îl voi scrie până când se va vedea așa cum trebuie. O să și pun așa un pic camera, da? Sper că se vede. Ok. După cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, avem această cariocă roșie și varianta numărul 2, carioca albastră. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Sper că v-ați hotărât, dacă nu, nu e niciun fel de problemă, puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu, între timp, voi începe cu prima variantă și anume carioca roșie. Da? Bun. Păi, în primul rând, vă pot spune că văd că aici ați pierdut o persoană foarte dragă vouă, care pentru voi, acum persoana respectivă este un înger, adică nu se mai află printre noi. Mai văd aici că sunteți persoane din zodii cornute, dar în principiu Taur sau Capricorn, dar asta nu înseamnă că nu puteți fi și din zodia Berbec sau cu ascendent în zodia Berbec. Persoane care încă vă gândiți destul de mult la această persoană care nu mai este printre noi. Bineînțeles că, pentru o parte dintre voi, această persoană a fost persoana iubită, mă refer la iubit, soț, amant, cum vreți voi, dar pentru o parte dintre voi a fost o persoană care pentru voi a reprezentat foarte mult, o persoană care ați ținut foarte mult cont de sfaturile persoanei respective, ați iubit cum poate nu mai iubiți pe nimeni. Într-adevăr, ați rămas cu o supărare destul de mare în urma pierderii acestei persoane și, bineînțeles, este ceva normal, este ceva firesc. O parte ați reușit să ieșiți din această supărare, dar o parte încă ați mai rămas ancorați în situația respectivă. Bineînțeles că asta depinde de la fiecare persoană la fiecare persoană, în funcție de cât timp a trecut de la pierderea acestei persoane. Și bineînțeles, niciodată nu veți putea uita o astfel de persoană pe care ați iubit-o atât de mult, indiferent cât de mult timp va trece, dar cumva în timp vă veți împăca cu idei și veți putea depăși aceste momente. Mai văd aici că voi nu mai sperați poate la o nouă iubire, însă să știți că noua iubire va veni la voi. La o parte dintre voi deja a venit, posibil ca această persoană să fie o zodie de apă, dar nu neapărat, sau cu ascendent sau planetă într-o zodie de apă, posibil să aibă legături cu cifra 6, nu știu, să fie născut pe 6, să aibă numărul la casă 6, la mașină, la, nu știu, da? La picior, la haine, la oriunde se poate întâmpla să se găsească această cifră 6 sau poate că e chiar cifra de destin, cine știe. Această persoană este o persoană foarte fidelă, o persoană foarte credincioasă, o persoană care atunci când iubește, iubește cu adevărat. Eu nu pot să spun acum că această persoană la viața sa nu mai fi vorbit și cu alte persoane sau că nu mai fi fost căsătorit cu alte persoane, da? Pentru că asta depinde de la caz la caz. Dar este genul de persoană care atunci când se îndrăgostește, care atunci când își face o familie, o face în adevăratul sens al cuvântului și rămâne ancorat
în familia respectivă și chiar se concentrează destul de mult pe familia respectivă. Dar bineînțeles că dacă mai există câte o pisicuță care ridică coada, acum ce să facă? Nu o să stea liniștit. Da? Se mai întâmplă și astfel de situații. Acum nu zic că toți fac la fel, dar mai sunt și astfel de situații. Ideea este că aici, până într-un an de zile, această situație se va clarifica foarte, foarte bine. Chiar dacă acum o să spuneți, nu cred eu că o să mai apară cineva în viața mea, nu cred eu că, nu știu, nu mai știu eu ce persoană vine să mă ceară în căsătorie și așa mai departe. Aveți răbdare și veți vedea că lucrurile se leagă pas cu pas. Mai văd aici că o parte dintre voi nu credeți că ceva se poate schimba. Că se poate schimba persoana, că se poate schimba o anumită situație, că se poate schimba un anumit lucru. Însă, să știți că se va schimba. Chiar dacă, să zicem, ați avut sau aveți un proces pe rol și poate pe moment ați pierdut și vă gândiți, nu cred că mai câștig sau ceva de această natură, să știți că veți câștiga. Aveți răbdare și lucrurile vor veni de la sine și timpul vă va spune ce trebuie să faceți, când trebuie să faceți și cum trebuie să faceți. Chiar dacă în acest moment nu pare ceva de viitor, nu pare ceva care să vă ofere încredere, cred că aici și voi v-ați pierdut destul de mult încrederea în voi și mai ales în persoanele din jurul vostru. Dar cu puțină răbdare veți vedea că lucrurile se rezolvă. Din punctul meu de vedere, persoana pe care urmează să o cunoașteți și alături de care să fiți are ochii, cred că e genul de persoană care îi se schimbă ochii, în sens de uneori sunt verzi, un verde din acela mai închis spre maro, spre ochii căprui. Da? Sau poate că îi are căprui pur și simplu. Dar este ceva în ochii persoanei respective, este ceva care se schimbă uneori, este ceva care, cum să zic, că în funcție de starea sa, dacă este fericit, are o anumită culoare, dacă este supărat, are o anumită culoare, dacă nu se simte bine. Adică este genul de persoană care, dacă știți să fiți atente la ochii ei sau ai lui, știți exact starea pe care o are. Și poate din acest motiv, nu întotdeauna această persoană vă lasă să-i priviți ochii. În prima fază, în momentul în care cunoașteți această persoană, în momentul în care vă veți uita în ochii lui, sau ai ei, bineînțeles, veți fi ceva de genul, nu știu ce să înțeleg, nu știu ce vor să spună acești ochi, nu știu ce vor să transmită și așa mai departe, pentru că e ca și cum ai impresia că această persoană privește în gol, gândește cumva, gândurile sale sunt amestecate și parcă nu știți ce să credeți, ce să înțelegeți și cum să priviți spre viitor, dacă aveți vreun viitor în legătură cu această persoană sau nu. În rest, aici văd că lucrurile pot fi din bine în mai bine, dar în același timp mai văd că o anumită persoană din trecutul vostru își dorește să revină la voi. Își dorește cumva să fie primit cu brațele deschise. Această persoană este posibil să aibă inițiala A, dar nu neapărat. Dar și mai poate să fie vorba despre o persoană din zodie de foc,
dar din câte văd aici, voi nu mai sunteți atât de dispuși sau dispuse să primiți această persoană înapoi. De ce? Pentru că ați avut o încredere nemărginită, aș putea spune, în această persoană, iar această persoană v-a dezamăgit în momentele cele mai grele. Poate că este genul de persoană care v-a abandonat tocmai când ați rămas însărcinate sau poate v-a abandonat totuși într-un moment destul de delicat pentru voi. În loc să vă fie alături, în loc să vă sprijine, a dat bir cu fugiții, indiferent că vorbim despre o sarcină sau despre o altă problemă de sănătate sau ceva de această natură. Indiferent cum ar fi, această persoană la momentul respectiv s-a speriat, pur și simplu și-a fugit. Iar acum și-a dat seama că a greșit și ar dori să se reîntoarcă. Dar bineînțeles că această reîntoarcere nu mai este acceptată de voi. De ce? Pentru că pentru voi, dacă această persoană a fugit odată, va fugi de și altă dată. Da? Și cumva e clar că acest gând vă urmărește și nu aveți cum să mai continuați cu această persoană. Chiar dacă ați iertat această persoană pentru ceea ce a făcut, asta nu înseamnă că și puteți uita ceea ce a făcut și faptul că v-a lăsat la greu. Cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la prima variantă, și voi trece la varianta cu numărul 2. Deci, varianta numărul 2, carioca albastră. Aici, la voi, la carioca albastră, văd că cineva a intervenit între voi. Aici poate să fie vorba despre o terță persoană sau poate să fie vorba despre cineva din familie care încearcă să vă îndepărteze unul de celălalt prin diferite forme. Pentru că această persoană nu este de acord cu relația voastră și nu vede posibilitatea ca voi doi să puteți fi împreună, să rămâneți împreună și așa mai departe. Și bineînțeles că această persoană caută tot felul de lucruri și cred că multe lucruri le face pe ascuns, în sensul că nu vă spune în totalitate ce se întâmplă cu cealaltă persoană, ce face, ce nu face. Chiar din contră aș putea să spun că mai bagă bățul prin gard. Voi, bineînțeles că v-ați cam săturat de toată această situație și v-ați dat seama că persoana respectivă vă minte și vreți cumva să scoateți toate aceste minciuni la suprafață și chiar vreți să atenționați persoana că vă sunteți mințiți sau mințită, că la rândul său este mințit sau mințită. Dar, așa cum am spus, nu vă dă voie să luați legătura cu persoana și atunci nu prea aveți cum în acest moment să demonstrați toate aceste lucruri. Trebuie să fiți cu mintea destul de limpede și destul de senină. De ce? Pentru că la un moment dat, din punctul meu de vedere, veți fi invitat sau invitată la o cafea de cealaltă persoană și atunci, în momentul ăla, îi veți putea spune toate aceste lucruri. Chiar dacă pe moment persoana nu vă crede, dar până la urmă lucrurile se vor clarifica. Mai văd aici că persoana voastră are un nume puțin mai, poate că este o persoană într-o altă țară sau poate că are un nume din acesta împrumutat dintr-o altă țară. Nu cred că este un nume autohton. Și mai poate să fie vorba că are ceva în legătură cu cifra 8, cifra 9, inițiala N sau M și poate că este genul de persoană, de ce nu, care îi place să zboare destul de mult cu avionul sau poate că circumstanțele sunt de așa natură încât această persoană călătorește destul de mult sau poate chiar în acest moment se află la o distanță considerabilă față de voi. Bineînțeles că există momente de gelozie, posesivitate și aș putea să spun că există inclusiv un egoism
aparte pe care îl are această persoană este genul de persoană care își urmărește și propriile interese. Dar, în același timp, este și o persoană destul de naivă în sensul că crede absolut tot ce îi se spune pe moment. Adică, dacă cineva merge și spune, păi uite, ți-am văzut partenerul sau partenera în compania altei persoane. Da? Crede pe moment, nu stă să analizeze, analizează, dar până analizează, iasă un adevărat scandal și așa mai departe. Dar cu toate astea, voi iubiți destul de mult această persoană și vă doriți ca această persoană să revină la voi, să revină în viața voastră, pentru că, în opinia voastră, considerați că dacă voi aveți sentimente atât de puternice față de această persoană, veți putea trece peste orice obstacol și această persoană, în timp, va înțelege că voi nu sunteți persoana care să-l înșele sau să o înșele. Însă, lucrurile nu sunt chiar atât de simple pe cum par. Pentru că ca această persoană să facă schimbările necesare este că trebuie să le simtă că le face, că trebuie să simtă că întâi trebuie să gândească și mai apoi să acționeze, ceea ce pentru această persoană este destul de greu, pentru că se lasă ușor influențat sau influențată de persoanele din jurul său. Între voi doi văd mereu o distanță. Așa cum am spus, poate să fie vorba într-adevăr de această distanță fizică, dar totodată poate să fie și o detașare. Pentru că e clar că, bineînțeles că această detașare, mai ales din punct de vedere emoțional, până la urmă se va transforma într-o detașare definitivă, pentru că e clar că o să vedeți că persoana respectivă nu-și asumă anumite responsabilități față de voi sau dacă și le asumă de moment, o să vedeți că schimbări foarte mari nu face, iar încredere în voi, aveți impresia că nu doar că aveți impresia, dar veți vedea pe zi ce trece că are tot mai puțină. Și bineînțeles că până la urmă vă veți sătura și veți spune stop și fiecare pe drumul lui, pentru că așa lucrurile nu pot funcționa. Și într-adevăr veți porni fiecare dintre voi pe un alt drum. Dacă întrebarea voastră era dacă totuși reușiți să vă căsătoriți cu această persoană sau reușiți să, nu știu, să faceți ceva măreț împreună, poate din ordin poate de natură legală sau poate un copil sau ceva de această natură, să știți că răspunsul este nu. Da? Deci nu. Sau dacă considerați că făcând un copil sau făcând anumite acte, această persoană își asumă anumite responsabilități față de voi, la fel să știți că nu. Adică răspunsul aici, indiferent ce întrebare ați avut, răspunsul este nu. Sau dacă a fost întrebarea în gândul vostru, dacă să mai continuați sau merită să încercați sau merită să faceți un mesaj sau ceva, răspunsul este nu. Lăsați lucrurile să decurgă de la sine, pentru că dacă această persoană simte că trebuie să fie cu voi, simte că trebuie să facă anumite schimbări în relația voastră, lucrurile vor veni de la sine. Dacă le faceți și le faceți forțat, da, le puteți face, dar le faceți de moment pentru că, oricum ar fi, lucrurile vor merge tot în direcția care trebuie să meargă. Deci aici nu merge să faceți anumite lucruri forțat, pentru că chiar nu funcționează așa. Ca să funcționeze o relație nu trebuie... Da, voi în această relație ați făcut foarte multe compromisuri și ați fi dispuse sau dispuși să faceți în continuare anumite compromisuri dacă ați vedea și din partea celelalte persoane
că aceste compromisuri vin reciproc. Dar cum nu vedeți acest lucru, bineînțeles că v-ați cam sătura să tot faceți compromisuri în continuare și să nu vedeți, să spunem așa, niciun rezultat, parcă lucrurile să meargă din rău în mai rău. Într-adevăr, această persoană se gândește la voi, îi este dor de voi, își dorește să se reîntâlnească cu voi, dar vedeți voi, nu mai există flacăra aia care a fost înainte. Adică acum, hai să ne vedem, să vedem ce simțim, să vedem cum interacționăm unul cu celălalt și mai apoi vedem dacă se schimbă ceva sau nu. Nu mai este acel foc sau acea flacără care, dacă îi dai sufli un pic în ea, se reaprinde. Nu, s-a cam dus flacăra aia. Aici aș putea să spun mai mult că vorbim despre o obișnuință. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!